Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Relațiile din lumea divertismentului turcesc nu urmează întotdeauna căi tradiționale. Când două vedete precum Halil Ibrahim și Zlatirkoglu se intersectează, emoțiile și zvonurile încep inevitabil să apară. De la separarea lor, fanii ambilor actori s-au întrebat în liniște dacă există o posibilitate de împăcare și dacă Halil Ibrahim, într-un fel, se teme încă de revenirea lui Zlatirkoglu în viața lui. Această întrebare a început să capete teren în conversațiile private, deoarece, deși aparențele indică faptul că ambii actori și-au mers mai departe cu viața lor, ceva pare să rămână nerezolvat între ei. Halil Ibrahim, cunoscut pentru carisma și seninătatea sa în fața camerelor de filmat, a fost întotdeauna un om de puține cuvinte despre viața sa personală. Cu toate acestea, în urma despărțirii de Zlatirkoglu, mulți au observat o tensiune palpabilă în anturajul său. Gesturile și atitudinile lui Halil Ibrahim au ridicat mai multe semne de întrebare, deoarece, în ciuda faptului că păstrează o aparență calmă, incertitudinea unei iubiri nerezolvate se poate citi în ochii lui. Deși Zlatirkoglu pare să fi luat propriile decizii și să fi mers mai departe, întrebarea rămâne. Îi mai este lui Halil Ibrahim frică că ea se va întoarce în viața lui, chiar dacă drumurile lor s-au separat deja? Ceea ce pare a fi o despărțire simplă devine mult mai complicat atunci când sunt explorate sentimentele subiacente ale lui Halil Ibrahim. Distanța dintre cei doi actori ar putea fi plină de tensiuni nerezolvate, mai ales având în vedere cât de apropiată era relația lor înainte de despărțire. Aparițiile publice recente ale lui Halil Ibrahim și declarațiile vag-evazive au alimentat zvonuri despre un posibil regret, alimentate de speculații despre dacă, în adâncul sufletului, există încă o parte din el care nu vrea ca Zlatirkoglu să plece definitiv. În mai multe interviuri, Halil Ibrahim a vorbit despre valoarea independenței și a dezvoltării personale după o despărțire, dar cuvintele sale nu au fost niciodată complet clare cu privire la adevăratele sale sentimente față de Zlatirkoglu. Uneori, limbajul corpului său dezvăluie mai mult decât spune, arătând că ar putea exista o luptă internă pe care nu este dispus să o împărtășească cu lumea. De fapt, ori de câte ori a fost întrebat despre Zlatirkoglu, Halil Ibrahim a ales să devieze conversația către alte subiecte, ca și cum inima lui ar fi încă prea fragilă pentru a se confrunta direct cu posibilitatea unei împăcări. Unul dintre cele mai interesante aspecte ale acestei situații este modul în care Halil Ibrahim pare să reacționeze la ideea că Zlatirkoglu s-ar putea întoarce în viața lui. La întâlnirile sociale și evenimentele publice, unii martori susțin că au perceput tensiune în comportamentul său atunci când sunt menționate zvonuri despre o posibilă împăcare a lor. Deși nu a confirmat niciodată public, acest disconfort sugerează că actorul are încă mai mult decât simple amintiri plăcute despre relația sa cu Zlatirkoglu. Nesiguranța pe care ar putea o simți la gândul că o va pierde pentru totdeauna este o posibilitate care nu poate fi exclusă. Între timp, Zlatirkoglu pare să-și fi găsit propria liniște după separarea lor. Pare calmă, concentrată pe cariera sa și înconjurată de cercul ei apropiat. Cu toate acestea, nu a evitat întrebările despre Halil Ibrahim, iar răspunsurile ei au fost întotdeauna măsurate. Deși cei doi actori nu au vorbit niciodată explicit despre motivele despărțirii lor, este clar că sentimentul dintre ei nu a fost banal. Apropierea pe care o împărtășeau la acea vreme era profundă, iar faptul că rămân subiecte recurente în interviurile celuilalt este un indiciu că, în ciuda distanței, ceva încă trăiește în inimile lor. Deși Halil Ibrahim a încercat să evite să vorbească despre Zlatirkoglu, nu a trecut neobservat faptul că, în unele interviuri recente, răspunsurile sale au fost mai puțin definitive decât s-ar aștepta mulți de la cineva care a depășit o relație semnificativă.
Întrebarea despre viitorul său romantic, în special, pare incomodă pentru el, ca și cum inima lui ar fi sfâșiată între ceea ce își dorește și ceea ce poate accepta. Acest sentiment de îndoială ar putea reflecta un bărbat care, în adâncul sufletului, încă se teme că Slatirkoglu se va întoarce și va redeschide răni vechi sau poate o oportunitate de a răscumpăra ceea ce au avut odată. Teama lui Halil Ibrahim de întoarcerea lui Slatirkoglu ar putea fi legată și de propria sa frică de eșec. De-a lungul carierei sale, Halil Ibrahim a fost un om de succes, atât profesional, cât și personal, dar gândul de a eșua din nou într-o relație atât de semnificativă ar putea fi ceva cu care nu este dispus să se confrunte. Într-un mediu în care imaginea este atât de importantă, posibilitatea unei reconcilieri eșuate cu Slatirkoglu ar putea reprezenta o lovitură pentru ego-ul său, făcându-l să fie precaut în a lua o decizie pripită. Prietenii apropiați ai lui Halil Ibrahim au început, de asemenea, să observe această tensiune. În conversații informale, unii au sugerat că actorul ar putea, în adâncul sufletului, să-și dorească ca lucrurile cu Slatirkoglu să fie evoluat diferit. Cu toate acestea, mândria și teama de vulnerabilitate l-au împiedicat să facă acest lucru. Uneori, Halil Ibrahim a vorbit despre valoarea renunțării, dar același discurs sugerează că nu a închis încă complet capitolul despre relația sa cu Slatirkoglu. Dilema internă a lui Halil Ibrahim ar putea fi legată și de propriile sale așteptări despre cum ar trebui să fie o relație. După ce a trăit o poveste de dragoste atât de intensă cu Slatirkoglu, s-ar putea să simtă că nimeni altcineva nu poate umple golul lăsat de ea. Această presiune de a găsi ceva la fel de semnificativ l-ar fi putut determina să adopte o poziție defensivă, evitând orice abordare care i-ar putea aminti de ceea ce a pierdut. În acest sens, Halil Ibrahim s-ar putea teme că orice încercare de împăcare cu Slatirkoglu se va termina și mai dureros, lăsându-l cu un sentiment de eșec și regret. În ciuda tuturor acestor lucruri, există cei care cred că frica lui Halil Ibrahim nu provine din ideea întoarcerii Slatirkoglu, ci din vulnerabilitatea pe care o astfel de împăcare ar putea o implica. Halil Ibrahim a fost întotdeauna o figură rezervată, dar cei apropiați știu că, în adâncul sufletului, are o mare capacitate de a iubi. Faptul că nu a făcut pasul către o posibilă împăcare ar putea fi o modalitate de a-și proteja inima, de a împiedica ca ceva atât de prețios și emoționant să fie din nou lăsat în mâinile incertitudinii. Ceea ce este clar este că, deși Halil Ibrahim nu a spus-o deschis, acțiunile și atitudinile sale sugerează că nu a trecut complet peste relația cu Slatirkoglu. Frica de incertitudine, vulnerabilitate și eșec sunt sentimente cu care ne confruntăm cu toții în relații, iar Halil Ibrahim nu face excepție. Totuși, această frică ar putea fi, de asemenea, forța motrice din spatele faptului că a făcut pasul spre reconciliere la un moment dat, dacă se ivește oportunitatea. Pentru Slatirkoglu, situația este și mai complexă. În ciuda aparentei sale seninătăți, ea nu a negat că ceea ce a împărtășit cu Halil Ibrahim a fost important pentru ea. De-a lungul anilor, ideea unei reîntoarceri a fost menționată în repetate rânduri, deși mai rar. Faptul că Halil Ibrahim încă pare ezitant sugerează că Slatirkoglu așteaptă probabil și un semn de la el pentru a face acest pas. Incertitudinea este prezentă de ambele părți, lăsând ușa întredeschisă pentru ceea ce ar putea rezerva viitorul relației lor. Situația dintre Halil Ibrahim și Slatirkoglu rămâne o enigmă pentru mulți. Indiciile unei frici de împăcare, atât din partea lui Halil Ibrahim, cât și a lui Slatirkoglu, fac această poveste și mai interesantă. Într-o lume plină de secrete și emoții nerezolvate, poate că doar timpul va spune dacă acești doi actori decid în sfârșit să-și înfrunte temerile și să rescrie povestea iubirii lor. Pascali